Bine, salutare toată lumea și bine v-am găsit la un gameplay de Minecraft. După cum vedeți, am făcut ceva off-camera, ceva mult tare. M-am chinuit să adun porci. Mi-am făcut o casă din stone. Vedeți? Recunosc zidul ăsta cu torțe. L-am făcut cu game mode. N-aveam cum să-l fac în alt fel și l-am făcut ca să nu mă rătăcesc. Îmi cer scuze dacă v-ați supărat. Dacă sunteți supărați că am folosit game mode. Așa. Am făcut o fermă. Așa. I-am înmulțit foarte mult. Am adus prima dată 2 porci și 5 vaci și am înmulțit. Dar găinile au plecat de acolo. După cum vedeți, am și un arc. Am omorât la găini. Așa. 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 Gata. După cum vedeți, am și un skin. Acum. Să-l vedeți mai bine. Fac, pac. Așa. Am și o pelerină. Așa. Bun. Să-mi pun armura. Acolo vreau să-mi fac o piscină. Și trebuie să mai aduc torțe. Am minat ceva căul. Mult căul. Am găsit și niște iron. Uitați, mi-a făcut de astea. Am omorât un vrăjitor, o vrăjitoare. Am uitat ce am spus că vreau. Torțe. Bine. Acum pun aici astea. M-am jucat mult off-camera și dacă spuneți în coment, nu mai fac off-camera. Aici. Unde pun piscina? Aici. Aici. Perfect. Pun așa. Bun. M-am dus mai mult. Bine. Fac așa. Aici pun așa. Fac adâncă de 2 cuburi. Așa. Pun pauză să nu vă plictisiți cât fac lucrurile astea. Revin imediat. Am revenit, nu mai am așa mult de făcut aici. Bine. Hai. Aici cred că o să pun din lemn. Da. Hop. Bun. Așa. Ce tare, zici că e jumate-jumate. Nu chiar tare. Da.
Sper că mai am scări. Stați puțin, mi-a apărut ceva la Messenger, gata. Așa. Nu cred că o să-mi ajungă tot lemnul acesta. Dar o să încerc. Nu, sigur nu mi-ajunge. Gata. Merg să mai aduc. Bun. Dirt. Așa. Mai am doar 2 scări. Mai bine fac. Bun. Crafting table-ul. Pac. Nu o să fac așa mult. Pac. Așa multe. Atât un stack mi-ajunge perfect. Bine. Fac. Mi-e foame puțin în joc. Pun asta aici. Așa. Cum continui cu lemnul. Îmi cer scuze, dar sunt cam răcit. Na. Probabil o să fac un anvil când mai găsesc iron. Bun. Da. Pune-te. Gata. Bine. Caput. Hopa. Mai am puțin aici. Va trebui să umplu cu apă. Tot. Noapte. Serios. Merg repede în casă să mă culc. Noi, ba da, bun. Și este zi. Hai. Schelet. Marș în gâtul mătii. Na. Tragi în tactul. Bă, stai. Marș. Gâtul mătii. Așa. Așa. Fac pac. What the fuck? Serios. Bine, hai. Iarăși. Deja e enervant. Aproape la fix. Așa. Bun. Aici îmi trebuie sand. Și da, am cam strâns mult sand